vedere că am avut nenumărate sesizări înainte de a discuta și introduce autobuzul metropolitan pe ruta Timișoara-Remetea M27. Sperăm să fie o colaborare foarte bună cu conducerea, să circule autobuzele la program, să nu fie probleme cu ele și să fie un transport confortabil pentru cetățenii comunei. Prima dată când s-a introdus transportul metropolitan a fost inițiat și făcut o convenție între Comuna Remetea, Ghiroda și Moșnița. Având în vedere transportul metropolitan s-a format din anul 2009 pe rutele acestea, după aceea au mai aderat și alte comune în jurul inițierii noastre. Vor beneficia toți cetățenii comunei Remetea Mare, cetățenii Ghirodei care va intra și pe raza comunei Ghirodei și vor veni până în Timișoara. Elevii, cetățenii, muncitorii care se vor transporta până în Timișoara, studenții și pensionarii comunei Remetea Mare. Era necesar și sperăm să fie un transport benefic pe ruta Timișoara-Ianov, Remetea-Ianov. Ne bucurăm foarte mult de această colaborare cu Societatea Metropolitană de Transport Timișoara. Ne dorim de foarte mult timp acest lucru. Personal am considerat că este o prioritate transportul. Suntem o comună foarte bine așezată geografic și era inadmisibil să avem un transport, să zic așa, cu un orar neregulat și cu condiții nu tocmai pentru anul 2021. Vreau să le transmit cetățenilor comunei și călătorilor. Prețul abonamentului va fi de 93 de lei, iar cu acest abonament poate să circule atât în zona metropolitană, atât pe traseul Timișoara-Remetea Mare-Ianova, cât și pe raza municipiului Timișoara, cu orice mijloc de transport. Tramvai, firobuz, autobuz și așa mai departe. Deci acesta este un lucru foarte bun și foarte benefic pentru călători. În zilele următoare o să postăm și orarul curselor. Cu siguranță o să fie adaptate în funcție de dorințele lor.